Suntem frați atunci când bem, unul pe altul plânge. Dar când s-a terminat beția, s-a terminat și frăția. V-am răspuns când m-a sunat, mi-aș cerut, v-am ajutat. Oh, dar de necazuri când am dat, mă, mi-ați dat ton de ocupat, mă. Astăzi n-am un leu, astăzi n-am un leu, dar mâine fac